Am dezvoltat un curs pentru șoferii de dube, autobuze, microbuze. Acest curs este destinat companiilor care au fie transport de marfă, fie transport de persoane în mașini mari, mașini peste 3 tone și jumătate sau de 3 tone și jumătate mai mari, de 7 tone, de 10 tone, pentru șoferii care sunt puși de multe ori în situația de a controla la limită gabarite, dar mai ales greutăți mari și cu centru de greutate ridicat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că la acest curs, conducătorul auto, șoferul, pe lângă lucrurile oarecum clasice pe care le înveți la cursul de conducere defensivă, face niște exerciții speciale, de exemplu cu o dubă care are niște roți laterale, așa cum este acea bicicletă pentru copii, pentru a înțelege transferul de mase stânga-dreapta și până la ce limită poți să faci manevre fără să te răstorni. Tot cu astfel de mașini, cu mașini mari, facem frânare, facem evitare, facem frânare pe zonă alunecoasă și practic șoferul respectiv, fie că transportă persoane, fie că transportă marfă, învață cum să se comporte și cum să controleze o mașină de tonaj mai mare. Practic, știm cum să controlăm mașina în situații limită, chiar dacă are centru de greutate mai sus sau dacă are un centru de greutate oarecum mobil, așa cum se întâmplă la transportul de persoane și de ce nu câteodată chiar la marfă dacă nu este bine ancorată.